Bun. Deci ăsta nu e un episod, ca să știți. Doar că am găsit... Deci am raidat zilele astea, cred că 3 baze. Numai că aveau pereți de ăștia de twig aici și erau... Deci tot village-ul ăsta vreau să-l raidez. Că sunt niște baze. Mamă, frate, am găsit un furnace de la mare, mă folosesc de el. Da, uitați ce am găsit în ăsta. Oh my fucking god! Oh my god! Voi vă da... Mamă, frate, ce, mă, ce e asta? N-am nevoie. Bă! Bă, frate, bine, sau de televizorul de aia nu contează. What the fuck? Ah! Ok. N-am nevoie asta dacă o folosesc. Bă, frate! Cum? Dacă sparg aici? Întrebare ce o să dau. Și nu mai filmez cu Shadow Play-ul. Cu OBS-ul acum, deci nu știu cum merge. Da. Holy fuck, cât loot! Da, stați așa. Trebuie să mergem la furnace. Furnace-ul e totul. Mai merge? Da. Deci, tot ce e aici nu e al meu, în afară de lemne. Oh my god. Deci e... N-am cuvinte. Deci cât bulans am. Și e vanila, am acasă. Stai să vă arăt, o să vă arăt și casa. Oh my god. Bă, cât noroc, frate, cât. Care am spart-o pe asta, nu? Nu-i problemă că avem la dăstea. Ne-am găsit, e unul care îl lasă random. What? Aici am fost, da. Bun, hai înapoi sus. Tu cold? Pe cum e tu cold? Ia uite ce am pe mine. N-am nimic să ies. Atunci ieșim pe aici. Oh my fucking god, da, pe aici n-am cum să ies. Ba da. Și sunt scările astea aici. Bă, cât masa. Cât bulan. Uite cât charcoal. Cât charcoal aia nu ca e cheia mea. Dă-le dracu, dă-l dracu. Holy fuck. Holy fuck! Wood, dă lemnul. Nu, dă-l dracu, lasă că... Pot să mă întorc easy după el. Da, deci nu-i problemă. Asta ce face? Să iau... Nu, lăsăm să meargă. Trebuie să pun cine am nevoie în asta, nu? De fapt am nevoie de... Da, bun, în fine, nu contează. Hai repede acasă, hai repede acasă. Oh, da, cât noroc. Trebuie să intrăm... Da, trebuie să intrăm mai adânc în casa aia. Oh my god. Oh my god, doamne. Folosim și noi asta să vedem pe aici. Oh my god. De fapt nu mai avem nevoie că se face zi. Am cumva crossbow la mine? Nu crossbow, arcul normal. Cum dracu mie tu cold? Că am hoodie pe mine, am șmecherii pe mine. În fine. Nice. Aia e baza noastră din față. Am mai făcut un etaj. Mamă, da, am ales o zonă atât de bună. Am mai radat 2 baze. Erau în stânga și a mai apărut unul. Care vreau să-l raidez și pe ăla, mamă, da. Deci m-am bătut cu el, avea arme. Bine, el nu vrea să se bată cu mine de alea.
Era fricos. Bă, da, avea arme, i-am dat niște bucăți cu un arc. Da, și deci, e ăsta, the one and only. Care, ăsta e la care a lăsat chesturile astea, frate, cu de toate. Deci, el a lăsat că n-are nevoie de ele. N-are nevoie de unelte. Deci, n-are nevoie. Ia uite. Pam, pam, mai am și acasă. Bă, lasă că eu am nevoie. Headhunter Famous. Nu l-am raidat pe el. Bun, s-au spawnat nodurile? Da. Nu toate. Bun, deci asta e baza. Acum putem să facem ușă din aia de metal, că avem tot de la... Deci, ia, uite, bam. Bam. Bam, mai am aici, ce mai am și mai la mine. Pum, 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 pum. Șmecherie. Da, hai, stai că trebuie să fac niște chesturi din astea. Nevoie de cloth. Da, am cloth la mine, ce am? Nu am lemn la mine. Cred cu lemn. Bă, bun, deci... Asta a fost tot ce vreau să fac în episodul ăsta. Doar să... vă arăt raid-ul ăla. Ok, bun. Bam, bam, bam. Pat avem aici, avem. Și cam asta e și baza. Dă încoacă, trebuie să te fac, oh my god, mamă cât de avansați suntem deja. Deci am avansat foarte repede. Îmi place vanilla-ul. Da, da, Thompson-ul, unde-i Thompson-ul? E aici, Thompson. Oh my god. Deci avem la unelte. Mă, pele. Mai ales că și știu să fac. Totuși, să fac un furnace repede ca să am și eu ce am nevoie de furnace. Stone. Nu-i problemă, facem. Bă, da, bun, deci asta a fost tot, vreau doar să facem un mic video cu un mic raid. Să scot și eu asta de aici. Și, na, ne vedem într-un episod normal de Rust și, na, bun, ăsta a fost și un test că filmez cu OBS-ul, deci, na, ne vedem în episodul 4, cred că o să fie, da. Ne vedem atunci, pa.